Avertismentele meteorologilor și ale salvamontiștilor au trecut razant pe lângă urechile turiștilor inconștienți. În ultimele 24 de ore la Dispeceratul Național Salvamont s-au primit 32 de apeluri de la turiști care au cerut ajutor. 31 de oameni au fost salvați, iar 18 dintre aceștia au ajuns la spital. Cele mai multe apeluri au fost direcționate către Salvamont Voineasa. Salvatorii montani de acolo au intervenit și pentru salvarea a două fetițe date dispărute într-o pădure de lângă domeniul schiabil Transalpina Voineasa. Ieșiseră de pe pârtia de schi și s-au împotmolit în zăpadă după ce în zonă a nins abundent. Salvamontiștii au plecat în căutarea lor și după două ore le-au găsit. Copilele erau echipate pentru schi, așa că nu au avut probleme din cauza frigului.